Forța Zoo, cel mai mare concert din România. Sâmbătă, 17 mai, ora 17, pe Cluj Arena. Cei mai tari artiști ai momentului pe o singură scenă. Biugi Mafia, Raluca, DJ Sava, Smiley, Alex Velea, Antonia, Elena Gheorghe, Horia Prenciu, Nicole Sherry, Andra, WhatsApp, Capron, Lora, Delia, Voltage, Deep Central, Andreea Bănică, Shift, Marius Moga, Red Blonde, Sore, Cerebel, Ada, Fama, Anda Adam, Holograf, Schizo Skills, Speak, Alina Eremia, Maxim, Mandinga. Forța Zoo, Forța Cooler, cel mai mare concert din România, vine cu Ursus Cooler. Noul senzor de distracție. Un eveniment ceruit de tableta Lenovo Yoga, cu sprijinul Consiliului Județean Cluj. Cel mai mare concert din România se vede live pe Zoo TV. Sâmbătă, 17 mai, Cluj Arena. Intrarea liberă. Istoria o faci tu. La Forța Zoo.